Hai să bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi jucăm niște CS așa frumos, în sfârșit, după 1.000.000 de ani s-a lansat și CS2. Așa că iată-ne aici, suntem împreună cu prietenul nostru, Rareș. Și vom juca câteva paralel complet cu jocul ăsta, așa că o să aveți faze amuzante, cel mai probabil, sper. Și scuzați-mi vocea, puțin răgușit și am dat să înfundați, sunt răciți, dar nu asta este important astăzi. Astăzi ne jucăm, băgăm gaming de la forță și să vedem ce o să iasă. Hai, ne auzim cu meciurile. Intri la blană. Da. Bun. Flashbang, molotov. Ce să arăt acum molotovul? Zici că vine să-i dai gât? Indicat să faci așa ceva. Cred. Are bule din astea, dar na, hai să jucăm un fotbal din ăla. Exact. Acum te poți juca fotbal acum. Veru. Acum e că ai picioare, știi, poți înainte erai handicapat și n-aveai picioare. Acum ai dă șutul mai mare acum, cine se trage mai mare. Bă, vezi că intra băieții pe noi. Wow. Oricum toată lumea dădea cu pistolul. Bă, cai, deci... Ok. Da, nu știu, mi se pare mai ciudat, sau de la pai de capul. Bă, încă o chestie genială. Avem refound, băieți, avem refound, finally. Fai de capul meu, avem refound. După 10 ani. Doamne, feria mea. Doamne, ferica e. Bă, dar dincolo ăsta parcă arată cam cum? Cam frumos. Vai, ce era să pornească la capul. Bă, cu aia mi-a stricat aula tastatură, ești prost? What the fuck? Stai că nu mi-a mai mers, mergeam și apăsam și nu mai mergea au. Cu aia m-am căcat pe mine, că am speriat au. Hai de capul meu. Ilo ăla de pe mine. Ilo. Bă. Hai, tu dai pic acolo, dai o pic la dor. Futu-ți gura mătii care avea, mamă, ce amele. Bă, dar vezi că ăsta, noi avem bomba și mergem singur pe bec. E o idee bună. Nu mai Ce, e o idee bună azi. Ia zi cu gata, mă, că nu suntem buni, mâncați. Ce știm noi. Să facă. Mamă, s-a dropat ăla AVP, bă. Bă? Vor cât mai costă stickerul ăsta acum cu Nelu de Ber? Nu. Cât ai dat pe el? Habar n-am, am dat și ceva pe el, cred că 60 de cenți. Oh, căcat, ok. Nice. Bă, nu-i căcat, vezi că e frumos. Nelu de Ber, I'm sorry, Nelu de Ber. It's better. Ăla e după cutie acolo. Dar ăla e spate cu Negev-ul, mâncați aici. Negev-ul nu mai există, bă, ce-ai? Nu știu ce avea atunci. MP9. Dai un inspect pe flash și știi că ești gata să... Na, nu mi-e ieșit de apă. Ești gata să fugi ca flash-ul. Nu știu. Exact. Am încercat să salvezi o linie, dar... Na, din păcate... Nu o să putut aia. Hai că-ți dau flash, hai, nu mai stăm așa, gata, 1-2 intrăm deja, gata, nu mai, nu-i frică de... AVP-ul, măcate-și. Nu, hai că dau push cu AVP-ul, și eu. dracu. Că dacă asta site, trebuie să dai pick site ca să mă aperi pe mine, știi? Paspartiu, așa e. Cel mai strategic smoke ăsta, dacă să vezi tu acolo. Chiar e asta din ăla, nu? Da, ăla e City. Unul chiar vine pe acolo, bă, de aici. Da, știu că de-aia am și zis că pune City. Long? Am văzut pe careva short oare? Bă, acolo nu l-a nimerit, what? Da, ți-am zis că mai are niște probleme. Bă, dar niciun kill la punct, dacă am trag pe nu e de asta super activ. Du-te, bă, că am dat în tot sit-ul. Sabe que eu gosto de dotada. Easy peasy lemon squeezy. Băieți, mai jucă CSGO, pica serverele fix după match, frumos. Nici nu pot să-mi accesez inventarul, bă, nu mă lasă mă să mă uit în inventar. Bă,
Știi, corect, nu poți să faci tip S-a și flight de jucat. capul meu. Unde am S-a și jucat jucat. CS. N-am și jucat CS. Dacă e băieți, sper că o plăcut videoclipul. Ne vedem la următorul, vă pup. Momica a zis că avem CSGO acasă. Uitați CSGO de acasă. Sper că vă place. E CS2 frumos. de acasă, de fapt, Exact. dacă vă vine să credeți. Exact, CS2 de acasă e mult mai șmecher ăsta, zic eu. Nu știu de părerea Ce să voastră, dar faci? e much better, zic eu. În viață te descurci, când nu ai ceva, găsești alternative. Exact. Au picat serverele acum. Ne descurcăm și noi cum putem. Face și de ce putem, băieți. Uai, ce tryhard e ăsta. Mamă, bă, ăștia să joacă ăsta 24/7, bă. Nu mai transpirat decât aia de pe CS. În sine. De ce dai în corpul meu mort? Nu, e unul jos, mă. Mortăciunea ta de corp. Ui, bă, ce disrespect pe el, bă. Pe teammate. Așa se Mâncați-te. tratează oamenii mai mari. Ce e? Ha? Tu ai făcut un kill acolo, by the way. L-ai văzut și pe acolo. Easy, easy. Eu cred că Adi e mai bun pe jocul ăsta decât pe decât CS-ul în sine. pe CS2. Fii atent, clutch time. Fii atent. Te urmărește sângele, efectiv. Fii atent, clutch. Du-te pe A repede, hai. Am crezut că e ca la Wingeli jumate de steli. Dar calme. Nu, că stai compe. No, fuck. Pe aici nu poți. Hai. Puteți să duci pe ambele părți. Dar nu mater. Dar vezi că tot pe acolo ajungi. Nu știu, Nu e aici. harta. Da, vedeți, aici trebuie să te duci ori pe aici, ori pe aici. Dar nu mai ai timp. Da, vreau măcar să te bat. Dacă Nu dai mai și bani acolo. nimica. Nu mai bani nimica. Da, nu mai poți. Deci tot am murit, mi se pare Ăsta foarte are fair. carambit. Bă, fain robotul ăsta, nu știu ce să zic, chiar îmi place. Bă, schimba grafica la el, ce dracu? Eu nu știu, băi, much better now. I mean, for real. Ok, glumesc, băi, sper că v-a plăcut tranziția asta, a fost jujuc. Perfect. Mamă. Hai să ne punem puțin pe gaming și să demonstrăm că Glock-ul de fapt e... E Mi-a better. la flash miră. Era e Demonstrăm că Glock-ul nu este chiar așa de slab. 1. Bă, e above average, adică nu e nici cel mai wow, nici It's cel not mai... that bad behind. Ah, fuck. Din spate, bă, și n-a făcut niciun kill. Mine că sunt foarte pro player, uite aici. Într-adevăr. Oh, capeta. Și acum... Hey, yo! Acum pot să-l calc în mei, acum chiar pot să-l calc. Hey, yo! Îl calc pe cap, pentru că așa se face. Let us kind of stars not gonna lie, but okay. Adi, Okay. ce-ți face acao ăla? No shit. Ce-ți face acao ăla? Nu-l dropa, că ți-l fură albastru. Hai, mă fuck. simt imod. The fuck? Man, fuck this shit. Că poate bag una la monitor, ca să uită urât la mine. Adi, o să dau flash și tu o să intri, bine? Ok. 3, Ok. 2, 1, 10. Dar nu știu unde ești. Trebuie să intri pe long. Long doors.